șmechii ochelarii ăștia mei? Dar vere, uceșul care? Uite că dau ales ar pe tine. Ce? Na, ce-am făcut, frate? Bă, nebunule, ți-am zis să nu porți ochelari noaptea, ce pula mea cu tine? Mi-a zis că sunt șmecher, te gădoalele sar pe mine. Tu te adu de acolo, din portbagaj. Ce vreți să aduc vere de aici? Ce vere trebuie de aici, vere? De trusa. Nu hârlețul, că nu-l îngropăm, mă. Bă, ia uite, trusa asta. Trusa. Deci, unboxing la trusă de prim ajutor. Dă-o-ți gata!